Salutări! În acest clip o să vedem cum putem face pivoți în Excel sau așa numitele tabele pivot. O să vedeți că nu este chiar așa de greu pe cât pare sau pe cât v-au lăsat alții să credeți. O să vedem că de fapt este destul de ușor. Și acum de ce avem nevoie să pregătim aceste tabele pivot? Păi de exemplu dacă avem diverse tabele unde avem informație. De exemplu, cum este acest tabel de aici unde am numele unor angajați, data angajării, numărul de copii, funcția și departamentul în care lucrează. Și observăm, avem aici câțiva angajați și dacă m-ar interesa, de exemplu, câți angajați lucrează în fiecare departament sau câți angajați au început să lucreze în fiecare an, câți angajați au copii în fiecare departament, câți copii au angajații din fiecare departament. Sunt întrebări la care se poate răspunde și putem prelucra manual această informație din acest tabel sau putem folosi aceste tabele pivot astfel încât să obținem mult mai rapid toate aceste răspunsuri. Pentru că tabelele pivot asta fac. Ne ajută să grupăm informația din tabele. Adică în tabele avem informație pusă una sub alta, pe rând, în acest caz, și noi vrem să o grupăm la nivel de departament, cum spuneam, la nivel de funcție, la nivel de angajat, la nivel de data angajării, poate vrem de acolo o anumită lună sau un anumit an. Tabelele pivot asta ne ajută să facem. Să grupăm informația din aceste tabele în funcție de anumite criterii. Cu ele este ușor, de exemplu, să obținem, nu știu, vânzările la nivel de lună, vânzările la nivel de an. Tot felul de lucruri pentru care ar trebui să pui diverse formule, să faci diverse sume, să faci diverse numărări, dar cu aceste tabele obținem pur și simplu toată această informație. Și hai să vedem care este treaba cu ele. De exemplu, haideți să începem cu ceva simplu. Cum ziceam, am acest tabel aici și m-ar interesa să văd câți angajați lucrează în fiecare departament. Și bineînțeles, putem veni, ne apucăm și filtrăm, vedem aprovizionare, cât sunt. Sunt 3 și selectăm noi fiecare departament de acolo sau, cum ziceam, putem cu formule, dar nu recomand, vă recomand tabelele pivot și uite de ce. Apropo, vă recomand să folosiți tabele în Excel. La ce mă refer cu asta? De exemplu, dacă aveți un set simplu de informații, dați click în el, veniți în meniul Home și aveți aici Format as Table pentru a-l formata ca tabel. Alegeți un model de tabel dorit și creați tabelul respectiv. Mai apoi, pentru a face un tabel pivot, dăm click în acest tabel, venim în meniul Insert și avem aici în stânga Pivot Table. Dau click și aici avem posibilitatea să punem într-o foaie nouă de lucru sau într-una existentă. Hai lăsăm aceasta cu New Worksheet, una nouă. Ok. Și am obținut tabelul pivot, ca să zic așa. Avem aici în zona din stânga, aici o să avem informațiile respective și aici în zona din dreapta avem toate coloanele din tabelul respectiv și aici avem 4 cadrane în care o să aducem informația de pe aceste coloane. Avem o zonă de filtre, o zonă de coloane în care informația este pusă pe coloane, o zonă de rânduri în care informația este pusă pe rânduri. De exemplu, dacă aduc coloana departament, dacă o aduc în zona asta de rânduri, o să avem puse departamentele unul sub altul pe rânduri. Dacă o aduc în zona de coloane, o să le avem pe coloane. Uite să vă arăt. Departament îl pun pe rânduri. Observăm, le avem pe rânduri. Dacă îl pun pe coloane, observăm că le avem pe coloane. Bun. Pot să trag cu mouse-ul de ele și să le pun în orice zonă de aici. Și îl las în zona de rânduri. Pare că arată cel mai bine în acest caz. Și va trebui să facem o numărare a numărului de angajați din fiecare departament. Pentru a face acest gen de numărare va trebui să mă folosesc de o altă coloană de pe aici și de exemplu mă pot folosi de coloana nume. Iau coloana nume și nu mai aduc pe rânduri sau pe coloane pentru că nu doresc respectivele nume afișate, eu le doresc numărate. Și dacă o să aduc aici în al 4-lea cadran unde scrie aici Sigma Values, aici este o zonă în care se fac operații matematice. Las numele aici și observăm ce scrie. Scrie count of nume, adică au fost numărate pentru fiecare din aceste departamente, au fost numărate celulele de pe coloana nume unde scrie ceva, da? Practic o numărare. Și avem numărul de angajați din
fiecare departament în acest moment. Și observăm câți angajați avem în fiecare departament și, bineînțeles, observăm cât de ușor s-a putut face asta. Mai departe, hai să complicăm puține lucrurile, doar puțin, nu prea mult, și dacă pornim de la același tabel, hai să zicem că vrem să vedem numărul copiilor ai angajaților din fiecare departament, pentru că am aici o coloană cu numărul de copii. Și hai să facem la fel ca mai devreme. Dau click în tabel, meniul Insert, avem aici Pivot Table. Foaie nouă de lucru, ok. Dăm click aici și la fel ca mai devreme folosim departament pe care îl punem pe rânduri sau pe coloane. Hai să-l punem pe rânduri că arată bine. Și ne folosim de coloana număr de copii. Pe această coloană aveam numărul de copii. Și la fel ca mai devreme va trebui să aduc această coloană în cadranul 4, în zona asta unde se fac operații matematice. O las aici și ce s-a întâmplat? Vedem de data aceasta scrie sum of număr copii, adică sumă, pentru că pe respectiva coloană avem informații numerice. El a simțit că sunt informații numerice și nu a mai numărat celulele, ci a luat valorile scrise acolo și le-a adunat. Și observăm în total, pentru fiecare din departamente, numărul de copii ai angajaților respectivi. Observăm în producție avem angajați cu cei mai mulți copii. Perfect. Și acum, pentru a complica încă puțin lucrurile și pentru a vă arăta și ceva interesant, hai să vedem situația cu anii în care au început să lucreze angajații din fiecare departament, ca să zicem așa. Și la fel, dăm click în acest tabel, meniul Insert, Pivot Table, într-o foaie nouă de lucru, ok. Și am obținut la fel ca mai devreme și practic va trebui să ne folosim de acest câmp cu data angajării. Ce se întâmplă? Când folosim un câmp de tip dată calendaristică într-un tabel pivot, acest data angajării, la fel ca mai devreme, îl aduc pe rânduri sau pe coloane. Uite ce se întâmplă. Dacă îl las aici în zona de rânduri, obțin mai multe lucruri din el. Obțin o ierarhie, ca să zic așa. Obțin anii, trimestrele, lunile și data respectivă. Da? Vedem aici, putem expanda aceste informații și tot așa pot să iau numele și să aduc aici în zona de valori. Și am obținut count of nume. Numărarea celulelor din coloana nume ce corespund fiecărei date calendaristice. Și vedem la nivel de fiecare an câți angajați au început să lucreze. Acum, ca idee, dacă cumva nu obțineți această grupare, puteți veni pe această coloană, dați click dreapta și aveți aici opțiunea grup. Și aici definiți nivelul la care doriți gruparea respectivă. Vedem când dau click, ele sunt selectate sau deselectate și vreau ani și luni, de exemplu. Și apăs butonul OK și acum am obținut ani și luni. Da? Putem să dăm click pe aceste minusuri pentru a strânge informația, dar observați, la fiecare an, vedem la nivel de an, au început 5 angajați și aici vedem câți au început în fiecare lună. Apropo, asta funcționează doar dacă aveți datele calendaristice scrise corect, aici pe data angajării, aici pe coloana data angajării. Dacă Excel nu le interpretează corect, ca fiind date calendaristice, nu veți putea face ce am făcut eu mai devreme în tabelul pivot. Și o să vă las aici un clip, undeva în partea de sus, în stânga sau în dreapta o să apară, despre cum vă puteți asigura că pe o coloană aveți datele calendaristice scrise corect. Și ca idee o să vă mai las și în descriere un clip în care o să vedeți cum puteți corecta datele calendaristice care sunt scrise incorect. Asta dacă cumva sunteți în situația de a nu le avea puse corect. Și cam acesta este modul în care puteți lucra cu aceste tabele pivot. Observați, nu este ceva atât de greu, da? Nu trimitem rachete pe Marte aici, pur și simplu facem un tabel pivot și ne jucăm cu aceste câmpuri, le punem în aceste 4 zone cu scopul, cum spuneam, de a grupa,
de a compacta, de a consolida informația din tabele. Salut, eu sunt Adrian Lospă de la învațăexcel.ro, un site unde poți găsi o serie de cursuri în format video despre Excel, Power Query, Power BI, precum și multe altele. Dacă îți place acest clip, nu uita să dai un like și de asemenea abonează-te și la canal, este complet gratuit și astfel vei fi notificat de fiecare dată când postez clipuri noi. Cam atât, sper să vă fie de folos și ne vedem data viitoare. Numai bine!